Investitorii străini fug de regiunea de est a Moldovei, asta chiar dacă în regiune există o infrastructură bună. Problema a fost discutată la Coșnița la seminarul pentru dezvoltarea regională desfășurat în săptămâna investițională Moldova Business Week. Ștefan Drigă este agent economic și activează în așa numită zonă de securitate, în satul Molovata, raionul Dubăsari. Întreprinderea pe care o conduce are 400 de hectare pe terenuri agricole amplasate după traseul Râbnița-Dubăsari-Tiraspol. Primăvara aceasta, terenurile au rămas nelucrate, pe motiv că agricultorul nu a avut acces la ele. Înțeles că pământurile acestea sunt împărțite la agenți economici din partea transnistreană, nu știm ce să facem, oamenii vin la lucru, îi trimitem acasă. Niciun alt agent economic local sau străin nu va veni să investească în aceste pământuri, spun într-un glas oamenii locului și administrația din Dubăsari. Principala problemă, conflictul transnistrean. Atunci când vine în Republica Moldova vreun investitor, înțelegând foarte bine că ei fug de zona de securitate, fug pentru că așa e business-ul, totuși să încercăm să prezentăm. Căile de acces sunt bune, rețelele electrice le avem, rețelele de gaz avem, telefonie este, rămâne să găsim persoana sau persoanele care ar avea interesul să vină aici. Viceministrul Economiei, Octavian Calmâc, spune că în cadrul săptămânii investiționale Business Week Moldova se vor pune în discuție problemele cu care se confruntă oamenii de afaceri din zona de securitate. Reprezentantul guvernului și-a exprimat regretul că situația agricultorilor rămâne a fi una dificilă, chiar dacă chestiunea este abordată la fiecare rundă de negocieri în formatul 5+2. Sperăm că aceste discuții permanente și continue, până la urmă, vor da o flexibilitate în plus din partea celor de la Tiraspol. Joi, 12 iunie, oamenii de afaceri, inclusiv din stânga Nistrului, sunt invitați să participe la conferința internațională a investitorilor Moldova-Uniunea Europeană, la care va fi prezent președintele Comisiei Europene, José Manuel Barroso.